Bună, bine m-am găsit la un nou unboxing. Astăzi o să vă arăt ce mi-am cumpărat aseară de la Moli. Prima oară niște Adidas de la Adidas. Mă, ăștia sunt și vă anunț că o să fie doar Adidas. Facem așa, după aia avem pe ăștia de la Nike. Cred că o să fie cam scurt episodul. Da, scăde să mă urc pe masă. Nu vă luați de mine de ce sunt pijamale. De-abia m-am trezit și m-am trezit cu o poftă de unboxing. Ce-a căzut? Nimic. Decât baterie externă. Ok. Și ăștia sunt alții de la Nike. Aveam de ales dintre ăștia și ăia negri de mai devreme. Dar și vă zic, toți sunt noi. Toți sunt noi, uite ăsta cu etichetă. Ăsta cu eticheta aici. Nu ăsta. Ăsta cu etichetă acolo. Și puțin. Cred că s-a văzut în lag. Cam atât a fost unboxing-ul de azi. Sper că v-a plăcut. Pa, pa!